Wait, guys, guys, I don't, the game doesn't crash again. So guys, welcome to my episode again, evermore again. Well, I've said that the game will crash time, but just look, now it's not crashing. It reboots the game, but it doesn't crash. Yeah, before it loads, brings yes, because it actually crashed the game, but now it rebooted. This caused me to continue progress for the... Okay, so now I'm free and I'm finally here. It's the next day of So Like You, and we still beat the world record. Almost halfway to 10,000 bombs. 24% battery and German bro. Sorry, but I'm too many hours. Yeah. Okay. No, what the heck? Okay. Oh my god. Look, guys, it doesn't crash. It doesn't crash. Oh. Oh. Let's close the door. So it's 12 p.m. It's 12 p.m. Oh, fuck. But no! So... Yeah, so the pod doesn't end here, I got. So, the phone time. Bonnie, So Like You din jocul meu nu mi-a dat crash. Yeah, finally. So, and when I was about to go to school, I'm thinking my game crashed to end. But, so because the screen was black here, but as you can see, later, 4 hours later, the screen got back to the regular shape. Good, because now let's play the game. I'm still not dead. How is it possible to die? Oh no. Oh no. How doesn't die here? Stupid. Dacă o făcea anul trecut, depuneam acum 205 și depuneam declarația unică și gata, că depuneai declarațiilor, că sunt alte venituri aici. Și peste 1 miliard se impozitează, facem CAS-ul cu... E 1 miliard. 118 lei. Ori așa, dacă vrei să-i faci... Te-ai scos, n-ai decât să-i scoți așa, ca dividende. La ăștia? 80 de lei. 80 și cu...
astea, că și plătim sănătatea 7, cam 150, 160. Trebuie să mai lăsăm și niște bani, că eu tot îți scoate mereu. El o să scoată banii ca și dividende și o să ia comision Transilvania. Păi de exemplu, dacă mai cheltui ceva, aia, 100 de milioane, care e 18.000 sau... 118, da. 9.440 e impozitul la dividende, plus 72.000 la... 6.740. Nu plătește sănătate, că el e angajat. Au făcut mai puțin, au plătit mai puțin. Deci și asta e o sănătate. Păi și dumneavoastră cum ziceți să facem? Deci dacă avem până într-un, dacă avem sub 1 miliard, nu mai putem să... Dacă aveați câte 100.000 fiecare, adică pe an, pentru că dacă ai și 300 de, și 30.000, plătești 18.000 la stat, 1.800 plătești sănătate. Deci cum mai dau, sunt niște praguri. Nu plătești sănătate. Dacă scoți pe ăștia, tot plătești 72.000 la sănătate. Asta e plătești până la 300 să plătești 18.000, dar anul ăsta, la anul iar scoți. Da. Așa, Boni, uite. da. Și la ce dracu mă. Între 12 și 24 plătești 3.600. Tot acolo ajung. Te zici cu ea așa, mai bine dai și atât. Nu la bani ăștia, în benzin. Că nu poți să scoate, că ăștia să fac, deci aici cu asta, oricum fac la anul trebuie să depun o declarație 205 și să fac declarația mică, pentru că doar întinde. Da? Ea face. Nu suspendă nimic, o lași așa. O să faci ca ai luat pe tot în dederare. După ce am terminat totul cu ea, acum la anul suspens că trebuie să fie declarația 205. Nu s-o suspendă Camera de Comerț, că se vede că ai luat dividendele. Și în cursul anului 2024. Ăștia trimit la finanțe și finanțele văd și anul ăsta cu dividende rămâi la anul. După ce toate... Era bine dacă se vedea anul trecut cu toate. Să terminam cu totul. Nu tot așa. Chiar e una asta. Faci aia pe ăsta și gata. Păi na? Anul ăsta n-am avut activitate multă. Păi n-ai nimic cu asta activitate, dar trebuie să faci eu că nu-ți dă ăștia voie la suspendat. Că ai declarații care sunt punctul anului și în care nu se depun decât până în 28 februarie, 29, la an. Ai înțeles? Ea unică. Nu uite ce simt. Administrator. Ce? Păi oricum nu se dea voie ăștia că ai situații de pus. E 205 care se pune în an, luând dividendele, ești obligat să depui declarația 205 cu administratorul cât a luat, cum a făcut și trimis pe site, dar nu se depune acum, se depune la an, până în februarie. Anul 2025 se depune. Nu se depune. Nu, nimic. Dacă ăștia toate erau până în 31 decembrie, anul să te scăpam. Scăpai de ea.
Așa am vorbit, că vine să ducă, să facă și te scăpam cu toate alea. Deci nu pot să o suspend. Că apar declarații și impozitele plătit anul ăsta. N-ai cum. Nu putem să facem 205 anticipat, nu. Uite, la ălea, la impozitul pe dividende, se pot face oricând, dar trebuie să-ți iei banii de acolo. Păi da, eu pe de-asta și... Păi aia, eu îți fac aia și ei. Dar rămân declarațiile care se depun la anul. În februarie. Plucky TV. Și declarația unică până în... Oaia, 72.000 de vă spus eu. Trebuie să-i plătiți bani. Plătiți impozitul pe dividende, 90 ceva de mii, și la anul de mai plătești 7.200 pentru declarația unică, TAS-ul, sănătatea, TAS-ul. Să te văd ăștia. Să văd ăștia cum nu te prindă. Deci n-ai cum. Asta e legea declarațiilor. Și chiar dacă aș vrea să mai fac anul trecut, nu m-am cum. Că toate declarațiile s-au depus în 2020, gata, s-a închis anul, s-a depus bilanțul. Bilanțul e cu ăsta, cu suma asta în bancă. Ai înțeles? N-ai, nu. Atât pe anul ăsta, la anul, până în 25 mai, trebuie să-mi plătești sănătatea la miliardul ăsta, 7.200 de lei. Și nu poți să depui acum, să-l plătești acum să o suspezi, pentru că se referă la anul 2024. M-ai înțeles? Și pe deasupra e declarația aia care se depune 205 cu sumele care s-au luat la dividende, cu impostul plătit. Bine, dar cum așa este? Și nu o să fie suma asta. Mai înțeles? El nu-i trage în fiecare zi sau cum face? Lasă soldul 0? Pe telefon am tras de rău. Păi nu, nu, nu. Dar nu care. Păi da, dar nu plătești? Păi vezi. Cât dracu e oșea la extragere? Zivi. N-am cum să transmit și nu transmiteam. E săptămâna viitoare și până în 25 e plătit. Dar eu o trimit și mă pun și plătit. Să dau și deci sunt declarații care țin de sfârșitul de an ăștia de la dividende. Aia 205 de ăla. Păi poți să-ți faci altă perioadă.
poate să aibă Ionuț, ca administrator. Și banii din casă. Păi nu zi, poți să-i ridici, dă-l încolo. Păi, din asta... Poți să ridici, să-și contravaloare de vinde, că îi dă drumul la dividende. Dar vorbește cu Ionuț, că să scoți la tine din viața ăsta, că nu urmă să văd cât vă scotea la, cât vă lua la 100 de mii. Trebuie să luăm comisioane la el, ia comisioane. Bilanțul e cum aia? Too rowdy, to go rowdy for the Chiar dacă va mai rămâne 1000 de lei acum, care să poți face. Să iau bani în casă și gata. Dar de asta, adică îmi trebuie și bani, că vreau să-mi iau 2 mașini și... Hai transport de marfă sau de? Am marfă și căftan. Ah. Cred că dacă bagi pe persoane nu se ia TVA, dar la marfă nu poți să faci decât cu TVA. Faci prima cu TVA. Dacă o faci în afară, merge cu taxare inversă în Uniunea Europeană. Păi vreau să fac asta, adică mai trebuie să fac facturi pe afară, pe acolo, cu care am de transportat o mașină de acolo. Să pun o formă, că am pus și la astea la ARR-ul, tot așa mi-au zis, înțelegi? Și trebuie să... Nu. Asta n-ai cum decât la anul să începi. După ce din februarie încolo putem. N-avem cum. Păi, de exemplu, anul ăsta nu mă costă la ea să toată ăștia, deci să mergem până la anul. Ce anume? Nu mă costă la ea să mergem până la anul, cum ar veni. La ce? La societate, cum ar veni. Mai fi să plătim? La aceea, mie îmi plătit o să dălui la 3 luni. Da, chiar și mai e o restanță pe februarie, cum am vorbit cu Ion. Așa. Să-mi dați pe calcule. 200 de lei. 200 de lei până în februarie, cum ar veni. Da, și eu am zis că iau câte 100 de lei, că așa mai zicea care am o firmă de construcții și doamna Mihai o țin până în septembrie, așa, bine, cât vă dau? Mă, la primiți 100 de lei, că oricum dacă nu primiți amenda și 100 de lei. Și dacă nu ne mai primiți, Adică mai trebuie la masă, adică să vorbesc în 200 de lei până în Păi în februarie. februarie, că el n-a avut atunci, mi-a decât Da. ianuarie, parcă. Da. Da. Mi-a zis, nu mai am bani la mine, lasă-mă zic că mi Nu dai e tu. problemă că ți-a zis tu sau mare. Hai mă, stai liniștit. Așa. What? He missed a gust. What? What? He lost score? No. Am
cineva, nu? Da. Dacă pagă persoane, nu e obligatoriu să ai TVA. Păi trebuie să fac și cu TVA-ul, că e firme, dar firme care lucrează numai cu TVA-ul. Ești obligat atunci să intri plător TVA. Am firme care lucrează numai cu TVA-ul. Da, dar afară fac în Germania sau ce faci la Chestia, în spațiul Uniunii, nu se plătește TVA la asta. Boni, uite. Gata, hai că merge bunica că la ora 1. Deci domnul Emil, așa rămâne. Da. Eu te bă și... Dacă venea până... Deci eu îi spun că e așa, că bine. Bilanțul e fără raportările ăștia. O, dracu, nu vă faceți astea probleme, că So I'm returned. el poate să facă 3 firme, Ioan. Bine, domnule, hai, sănătate, la revedere. Hai, David. Hai să-ți dea bunica că... Hai să mâncăm, închide ușa, că intrăm toți aici, Ioana, cu ea. Să mă dezbrac puțin. La masă! Hai să dezbrăcăm repede că eu am... This will have a double group. Nu mai sări în sus. Cursul, să mă ajut repede la curs să intru. La fără 10 intrăm. Hai. Stai, de ce? Nu. Hai repede, repede. Ia. Hai că am scos și ăsta, vezi? Hai la bucătă. Hai vino cu să te schimbi. Hai că intră bunica pe acolo. Haide, că eu încă sunt în joc. Unde e tricoul? Hai că dau pe ăsta la altul. Hai vino aici. Si buzi. Să-ți ieși tu pantaloni. 3 minute și după aia continuu. Bonito, cănița. Păi aia e. Trebuie să dau asta să nu răcești naiba. Ha, Hei, Boni, hai, fac aici. hai. Mă, treaba ta. Eu nu, ba vreau să mă îmblac. Gata, acum. Boni, acum. Da. Hai, Acum, îi. nu acum. Hai vino cu apa. Nu. Mă, eu mă duc să dau drumul la calculator, mă. Busi. Hai, busi, să-i... Să nu faci pe telefon că ți-am mâncat de... Nu acum. Du-te și dă-i Nu acum. Hai. Aici.
Acum dau blugii. Hai cu repede. Hai să nu mai fac instalată, că n-am timp. De tenis, chiroștile și alea, da? N-am timp că ele câte ceasuri. E 12:43. Ia-o. Foarte Hai să bine. intrăm pe site-a. Mai e un gost aici. Ia. Nu acum. Hai! Meu, ce pula e aici? Hai! Hai să măcar să mă scriu. Când mă scrii, faci caca? Păi cine să faci caca? Cacă-te acum. Păi nu fac caca. Mă scriu și eu pe TPB-ul. În TPB-ul eu. În Zoom. Păi în Zoom, hai să ne scriem. Hai că ne scriem la fără de... Am 5.000 obișnuit de pun. Păi da. În Zoom ne scriem. Același timp, copiii la primari le putea să vizioneze la sol aeronave automate, aeronave sau ale Inspectoratului General de Aviație. Piloții pregătesc acest eveniment deja de câteva săptămâni, timp în care au exersat o serie de elemente noi. Un moment unic pe care nu l-am mai încercat. În formație ne pregătim aproape săptămânal. Cu artificii am făcut doar 2 antrenamente, dar mai avem timp până pe 1. Pe lângă acrobațiile gândite pentru spectatori, piloții sunt pregătiți să răspundă și la toate curiozitățile din mediu. Mâine lucrez la Sefomara. Mâine vom face pe Sifomara. Nirul, toate nirurile și toate chitațele. Tot te ocupi la factori, raporturi și bănci. La ce mă ocup eu? Da. Da? Facturi, raporturi și bănci. Bănuri fiscale. Nu. Nu bănurile fiscale, că ne lucrez eu și pe alea. Nu știu. Dar le fac eu și pe alea. Na. Bunica, și rapoartele? Cine face rapoartele de casă? Păi tu nu știi? Ți arată bunica, știi cum le faci? Hai să intrăm în Zoom și după aia venim și mâncăm, da? Da. Hai să intrăm în Zoom. Nu, mai sunt 4 minute. Cât e ceasul? 12 și 46. Hai să vedem că pe i-au dat drumul. Eu așa bănuiesc. Facem temele la 6, bunii? Păi aici nu vezi că veni milogul ăsta. Și n-am vrut să-l încânt. Eu îi spuneam el nimică până îmi zic, hai bă, cum vrei să-l zic, du-te. He tried to swallow big. Dacă ei mă lăsau, nici eu nu le luau. Ai văzut ce înseamnă să nu fii om?
Dude, he threw it around, that's stupid. Premierul a fost împușcat pe 15 mai în fața unui cămin cultural unde venise pentru o ședință. Potrivit imaginilor surprinse din China, a tras numai puțin de 5 comune. 24 de candidați au fost uciși până acum în campanie electorale din Mexic. Ultima victimă, un candidat de la o primărie din sudul țării. Ne vezi, am și eu țigările în geantă. Cartelurile drogurilor și alte organizații criminale încearcă să-și impună candidații respectând însă la crim. 5152 de bombe. Mi-a luat Elia la 1.500, mi-a luat 100 în gură. Pasagerii avionului care urma să zboare către Germania au fost debarcați de urgență. La fața locului au ajuns echipajele servicii. Eu stic de caracter, nu să răspunzi. Poliția militară olandeză. Imagini spectaculoase cu un vulcan din Islanda care a erupt pentru a 5-a oară în ultimele 6 David. zile. Da. Hai, intrăm pe Zoom? Bunii, în Islanda, iarăși s-a întrerupt vulcanul. Vino coace. Cum? Dăm ochelarii. Unde vă? Uite aici, vino aici. Lasă telefonul și vino la bunica. Dăzgânii și Răpiți joacă din nou împreună în filmul de acțiune Wilson. Unde e link-ul? Nu e. Cum să nu fie? Unde e, mă? Bunii, uite. Atunci, de ce dracu măse? Acum ce facem? La mână, trece. Prenumele le-am scris deja. Filala. Filiala Olt. Hai mă, o bag, uite-te aici, băi. 2979. Înregistrați-vă și alăturați-vă. Click Open Zoom Meetings. Unde e ea? Launch Meet. Păi aici ce fac? Deschidere. Și aici? Launch Meeting. Ah. Bă. Bă, David, uite-te mă aici, măi. Ce dracu ai, mă? Vrei să-ți iau ăsta? Ce dracu ai? Te-ai găsit acum jocul. Uite ce făcurăm. Bunii, asta este bun. Asta și unde fac? Așteptați. Unde scrie? Așteptați puțin. Păi și dau aici? Nu. Dar unde scrie? Ce scrie? Tu... tu ești aici. Noi o să știm că tu ești aici. Păi și unde intră? Așteptați! Nu mai intră pe nimic. Păi când te întrebai, de ce mă supărași? Uite, aici mă apar niște ăștia. Ce sale? Sunt altceva, nu le faci. Păi când îmi spusei vrei să-ți iau telefonul? Nope. Nu, când îmi spusei lasă-l bă 3 minute să fac și eu. Eu cum sunt proastă și îți fac toate voile? Murea jocul. Nu a murit. Cum să moară? Hai că mă superi. Vezi?
cât de praieră sunt eu că-ți fac toate voile. Da. Where is Plucky T? Gata, nici nu la wc nu te mai bag în seamă. Bățâiai cu telefonul și erai transpirat cu hainele de la școală. Chiar așa greu să te dă. Boni, scuze. Treci aici. Ce mă? Ieti. Mă duc la wc, stai cu ochii pe ăla când s-a deschis, intri tu și-l faci, da? Să intru eu să-l fac? Lasă-l! Când? Cum să-l fac? Când? Păi mă întreb pe mine? Mă duc pe dracul, eu spun să-i stai, da, să Boni, a început. A început? Da. Dau join with computer audio sau test speaker and microphone? Lasă-mă mă că vin eu acum. Ok, cool. Să se scoată ăștia. Că treci un copil care acum când vrei ceva, s-a liniștit mingea. Când cineva vrea ceva, îi dai și te uiți. Vezi ce omule seriosit? Ia! Vino încoală! Bă, cum hard stuff. Am intrat, gata. Da. Și aici unde dau? Join with computer audio. Și aici? Ce scrie aici? This meeting is being recorded. Ok. Păi hai să mă înscriu și eu. Unde e chat-ul? Chat. La more chat. Unde, aici? Da. Păi unde mă înscriu ea? Bă, lasă telefonul că ți-l sparg, bă! Cum? Okay. Ce? Unde e chat-ul? Dați pe chat. Chat, pe aici. Unde e chat-ul aici? Arată-mi. Gata, asta e chat. Dar unde e? Că eu trebuie să intru dacă să scriu. Unde le scriu? Ne scriem, uite, aici. Vezi că mă superi? Scuze. Hai, du-te de spală pe mâini și la masă, da? Ne. Hai că nu te mai bagi o seamă de loc. Hai la masă că începe curși. Dar și zi să-i David, dar ajută-mă, mă. De ce sar ca mingea? Hai, lasă telefonul, închide-l. Ok. Hai că mănâncă, mi-e foame. Hai să mâncăm acum. I made another problem. What? Boni, a început!
Dar ce vorbim eu cu tine să trebuie să mănânci? Am mâncat! Asta susține ultimul denunțător, cumnatul de altfel la omul de afaceri Ovidiu Toma. Tati! Uite. Bravo. Wow. Nu să spun cartofi? And now halfway to 10,000. Și anume diverse înregistrări din telefon, înregistrări cu Ovidiu Toma, poate discuții pe care le aveau și de asemenea vorbește despre spălare de bani, despre grup infracțional organizat. Ar fi un al doilea denunț, asta după ce un alt om de afaceri făcea Boni, tati, te-a sunat Maru tu. Hai mă, lasă-l mă, că e la masă, mă. Bă, lasă-mă să mănânc. Yo. Oh no, die here. Well, I'm not dead yet. De dimineață mă simți mai bine, îl văzui pe David, veni acasă, am spus că după aia mai luai unul. Și în fiecare dimineață eu o săptămână de zile ia carne cu domnea. Ia vezi că e la mine pe masă, David. Boni, a început! Cine? Ia vezi cu domnea. Neviorer. Aha. De ce îl dai? Da, Nea Viorel. Bună ziua! Cabudu! Mâncam, Nea Viorel! Mulțumesc! Nu face nimic! N-am trecut-o pentru că nu mi-a Zi. Aha. Mais ou menos.
Boni, Boni, am auzit un claxon. Am auzit un claxon. Nimeni. Boni, vii aici? Hello. Nimeni. Boni, te sună cineva. Nu, Boni, te sună 666. Nimeni. Care egoalează o rețea infernală condusă de cineva din serii și în care vorbitoare antrenat să I have a few Nici pots. acolo. Bun. Au venit ăsta că nu iau nimic. Nu stătea în zona. Aia, da? Așa, mâine când vine la să recomand, iau ăsta. În tot ăștia. generalii din serie acum puși în retragere, dar sub control judiciar, acționează și au informații din perioada în care aveau acces practic neîngrădit și își subordonau actul de cercetare penală și în unele cazuri chiar și acum mai bine de ce s-au opus a controla magistrații printr-o hotărâre a CSM de apartenența lor la servicii de securitate. Ce dracu ai, mă, dă-mă tot cu semn, dracu? Bă! Ce, David, ți-e foame? Vrei dulciuri? Nu mai dulciurile, gata, mâncare! Da, e corect așa. Este acolo la bunică, trag de rasă. Auziți? Da. Ia mă ăștia de aici, măi. Mă, dacă nu toate sticlele mi le iei și mi le pui aici, David. Omul a băut. Cu Fresh 0.0 te aștepți la bun, dar primești extra. Fresh 0.0. Bă. Educația financiară cu asigurări cu... Am mai consulat. Cu fiecare an îi bagă. Cu... Bune, cu...
Buni, de ce nu se Nu libești poți să lumea? lucrezi, ia, puteți să-l Pentru dăm că- în bară. Bun. A? Da. Ia pâinea și du-o în bucătărie. Vezi să nu cadă, oleu, e desfăcută. Eu vreau să lucrez de impula mea. Unde e sucul la David? Ia vezi, întreabă pe tata, a luat el o sticlă de suc? Buni, tate, tu ai luat o sticlă de suc? Da, da. De ce? Ia mi-a și mie cola ăla de aici din spatele ușii. Cola. Să pun și eu aici în sticla asta, vină cu apă el. Unde? Și ai sticla de la bun. O cula. Dacă Căline pune și mie sticla asta mică. Dă eu mă sticla să-mi pun în aia. Da. Hai, du-te la bun. Hai! Bun găsit tuturor! Oamenii de aici spun că acesta era foarte retras în ultima perioadă. Se temea că am putea fi atacați, aceasta ar fi o ipoteză, tocmai de aceea ar fi început să construiască această bombă artizanală. Tot vecinii spun că în ultima perioadă nu le răspundea. Să ai televizor la bunica să răcit. Tu ce faci, David? Ia te și pe aici lângă mine până nu încep întrebările. Hai! Haide! Acum. Luat de 6 puncte, luat de 10. Hai, hai. Casa este închisă celor probabil părinții se pregătesc. În curte vedem că sunt făcute mai multe lucrări de către el. Îmi plăcea să în amănunt vedem și un turn Eiffel pe care el îl construiește în mai multe materiale. Practic asta... Încide televizorul. Asta făcea și în cadrul lui, acolo unde spuneau vecinii că se refugiase în ultima perioadă. Bă, nu știi să închizi televizorul, mă. Așa. Ce faci, David? De ce nu l-a Gata, l-am închis. De ce s-a întâmplat? Pentru că verișorul de... Acum am deschis televizorul. Yes. You'll get it, right? Oh. New app. Please don't ghost me. Yeah. Oh, what? Doamne fernoscă. Na, Minecraft. Minecraft. Așa. Aoleu, mă doare capul de pulă verde asta. Dacă să vii încoasă mai vreau să-l dau în bară ca să pot să lucrez, da? Să dau în bară ca să pot să lucrez? Da. Pe cine? Dau programul ăsta în bară, cum îl dau după aia să lucrez iar? Pot? Nu, Ai? nu pot. Scuze, nu pot. Și acum cum faci ea?
Coșul tău de gunoi de ce e așa? Bă, eu te întreb cum fac. Prima dată deschizi Ecosoft. Ce făcui David? Bă! Tu te uiți aici? Boni a ieșit în Zoom. Păi cum fac? Ce fac David acum? Boni, au început întrebările. Păi bă, Davide, deschide-l. Așa. Gata. Deci dacă o singură dată mai pleci de aici, te găsești... Puteți gura ta să fie. Eu vreau să... Aici e The Cancel Club. Ce înseamnă? Nu, The Castle. N-au început întrebările. Bunica te spusă Da, au început. să-l dau în bară ca să pot și eu să lucrez. Înainte să-l ascult pe milogul ăsta de 3 ani, îl văd numai pe ăsta în fața mea. Boni, partă ăștia. Nu le por, că mă dor urechile. Cum îl dau în bară? Tot așa? Nu. Nu pot să-l dai în bar. De ce? Așa vreau eu. Mă, am de lucru. Îți arăt eu. Fac de aici micșorez? Da, Nu, de aici să micșorează. da. Gata. Păi și aici? Îl dau înapoi? Nu aș. Nu milimetri. Uite asta. Bă, îl să mărește de acolo, bă. De ce îl închid? Nu se... Păi ăsta n-am nevoie de el. Da. Ia uite-l. Vezi că nu mă lasă. Eu vorbesc una și pe tine te doare la cioacă. De ce dracu înveți engleză atunci? Păi și tu de ce vezi contabilitate atunci? Păi eu trebuie să lucrez, să mă țin. Să-l ascult pe mutul pulii. Nu. M-am dus la 3:30, da? 3:30? Păi da. Ce faci, mă? Te doare la cioacă, Nu bă. ești. Hai că nu-i și eu. Tati, te duci undeva? Unde te duci?
ai dracu sunteți. Tu zis că mi-a luat la centimă bani. Trebuie să luăm de la gheaua. Vin în luna a patra ca să le fac alea de anul trecut. Nu, ce vă pula mea de țăran cum. Ați făcut afaceri cât ați murit până am luat miliarde la liceul ăla. Ați luat banii degeaba. Vini, zbor pe loc imediat, hai, păi, dă-i, du-te, bă, în pula mea de aici. Parcă s-ar bate din câine, contabilitatea ei sunt ca să descarci.
Tati, unde mergi? La Pișu? Unde mergi? Unde mergi? Nu la treabă. De ce? Cât e ceasul? E 1:28. Dă-dă, Paule, că duc țigarea, băi! Auzi că mă înjură Cătăline? Nu. Păi să vezi ce-l trag eu de urechi dacă mai faci așa. Tu, nu! Dacă mi-ai luat un Ce să telefon... mai zic că îl iau de urechi. Îmi lungesc urechile ca la măgar. Știi cât are măgarul urechile? Ca Pinocchio. Ei, Just știi cât are măgarul urechile? foarte, foarte lungi. Așa. Așa o să le ai și tu dacă mai zici așa ceva. Să le lungesc ca la măgar. No, Nu. e posibil. Dar nu e imposibil, stai și... E ușor? Să vezi ce ușor ăsta. I could do this if I wanted to. Back on the grind. Play a long time in this game. M-am jucat mult în jocul ăsta. Și că n-am murit. Tati, mai ai telefonul Oppo? Tati, mai ai telefonul Oppo? Nu-l mai ai? Rămâne acasă? Tati, mai ai nevoie de Oppo? Oh. Și de ce ai spus nu în loc de da atunci? Niței? He missed the gust. Nu-l iei pe Oppo? Briefing just so good. Încă n-am murit în joc. Îl iei pe Oppo. Bă. Nu chiar ai telefon. Oh no, this is not good for my skin. Scuze. Scuze. Bro. Caută acolo
Mai ia zicele. L-auzi cum mai dură și tu să lângă mine să ne arăte aici. How big players became small. Ai Kaufland Card? Activează cupoanele pentru produse. What? Wait, what? How did he ghost it like that? Like, what? What the hell? How is it ghosted like that? No. No. What?
bro, what the heck? No, what the hell? What the? Wait. See. Trên hè cũng chỉ của hoa hương cũng ném tôi xin cũng hoa họ biết trên có đề của hoa họ như hoàn đâu Să ai și lângă mine că te-l pe acolo. Ia. În ziua de 17. 400.000 de lei. Au fost niște întrebări deja? N-am asta. Pula mea cu întrebările lui. Peste o oră. Și 18. 084. Możesz no kurz.
Ia mă, e bine o să-l ridic pe ăsta. Cum îl fac? Închid pe ăsta? Da. Că ăsta dă aia cu întrebările. Cum fac eu acum? Dă click pe asta. Ia să stai. Click, dublu click. Da. Un click. Ce mai spune ea? Gata. Ce ai făcut? Am căzut. Foarte bine, dă ce caută. Ia și scrie, te apucă-te de scris. Ce? Cum îl mai dau acum în bară? Ia uite cât am zis. Bo. Nu poți. Ba da? Nu. De unde îl dau? Nu știu. Hmm? La view? Uite asta.
Și dacă îl ștergem? Ce scrie aici? View. Adică? Exit full screen. Unde e ea? Da, așa. Așa. Este, mă. Bă, Bonnie. Mă prinsă el cu tot ecranul. Da. Nu pot să îl iau, să îl dau mai mic? Uite, dă pe view. Așa. La ultima. Uite, exit full screen. Gata. Adică să-l dau mai mic, nu? Da. Și acum dau în bară? Acum? Îl dai în bară? Da, da. Acum ce faci? Crezi? La cine? Păi dacă eu ți-am spus să stai tu acolo să faci temele. Acum pot. Dacă n-aveam bară... Hai, ia temele și spăli. Acum? Da. La 3. Că... La 3? Bă! Ce faci, mă, acolo? Bunii, s-a spart ceva. Ce? S-a spart jocul pinball. S-a stricat. Haide. Scura deja. Eu lucrez aici. Unde? Deci. Păi știi să le lucrezi? Nu. Păi și atunci? Știi ce simplu e, dar nu știi? Dar nu te las. Coveanu. Tu ce ușor e? Ia uite. Bunie, Coveanu Marilena. Păi și eu ce-am dat? Coveanu Marilena. Marilena, nu e asta? Nu e PFA. Mă, tu ești prost. E IF. Nu. Hole and fill is harder than you think. Size does matter, dude. Let's show us your talents. So you got... Ia uite, mă. Fără TV, 50-30. E exact ca ăla. Da. Ce zice aici? 62-40. Fac chitanță. Păi vezi? N-are TV asta. Da? Ba, da, are. Are și SGR. Vezi că la următoare e SGR. Unde e? La Scenic Market. Unde este greu? 18 lei SGR. N-am început să fac întrebările. Să văd când o încep. Acum încep. Păi mă, mi-arată aici pol. M-ai înțeles? Da. Păi, eu stam ca proasta și dacă nu știam, stam și pierdeam timpul degeaba. Iar tu te jucai cu telefonul. What? Yeah, no, I don't know why did I custom. Been full.
Cause what you feel is what you need.